fost o experiență plăcută, am învățat lucruri noi, alte aplicații decât la primul seminar, pe care o să le pot folosi în timpul orelor de matematică și TIC. În cadrul zilei de ieri, care a fost plină, dar și astăzi, am apreciat în special aplicația GeoGebra, în care consider că e solicitată inventivitatea și ingeniozitatea copiilor pentru realizarea unor desene, dar și cunoștințele teoretice legate de matematică. În primul an, într-adevăr, la primele seminarii, am învățat foarte multe lucruri, am performat în ceea ce am făcut aici la seminar, la clasă, la școală și anul acesta continuăm să învățăm lucruri care cred că pentru dascăl este o calitate. Trăind în epoca tehnologiei, unde totul e digital, îi ajută un pic mai mult să vadă anumite lucruri, mult mai ușor. Și totuși e o aplicabilitate a matematicii, o altă parte decât numai să scrii. Întâlnirea cu colegii mai vechi, să zic așa, în proiect, e binevenită și am avut de câștigat, cred, informații în plus legate de experiența lor la catedră, vis-a-vis de folosirea tabletelor, de reacția copiilor și cred că e util schimbul acesta de informații. Este un impact din partea acestui proiect tocmai pentru acei elevi de la țară. De ce? Copiii sunt la fel, nu contează că este la oraș sau la țară. Lipsa de informație ne face să fim diferiți. Dacă îi dăm și acelui copil aceleași posibilități ca și copilului de la oraș, și el va avea aceleași rezultate. Să-i dăm copilul acces la informații, în primul rând. În momentul în care am aplicat la programul acesta național, la Digitaliada, am avut într-adevăr o întrebare. Ce mă motivează? Cred că dau același răspuns. Sunt dascăl.